Bună! Bună! La povestea de vinere, astăzi am ales o carte simpatică cu un personaj pe care noi îl știm de când erai micuț, Nodi. Este o serie cu acest personaj, iar pentru astăzi am ales Praful magic! Praful magic. Wow! Era o dimineață strălucitoare de primăvară în orașul jucăriilor. A, ce vreme superbă, remarcă domnul Scânteie, trăgând adânc aer în piept. Parcă-ți dă chef să cânti și să dansezi, nu-i așa, Nodi? O, chiar așa este, eu? O, Doamne! Nodi călcă brusc frâna și trase cu putere de volan. Scârți! Mașinuța lui Nodi derapă incontrolabil, înainte de a se opri de-a curmezișul drumului. Domnul Scânteie îi ținu bine de tot pălăria. Capul lui Nodi se zgârcie atât de tare încât clopoțelul sună îndelung. Ce mai fost și asta? Se minună domnul Scânteie încă speriat. Îmi pare rău, domnule Scânteie, își ceru scuze Nodi. Dar mi-a apărut prost ceva în fața mașinii. L-am evitat în ultimul moment. Oh! Două lăbuțe și un năsuc adulmecător apărură deasupra portierei. E cățelul Buf Buf, exclamă domnul Scânteie și pare tare încântat că te vede Nodi. Buf Buf începu să latre și să-i lingă năsucului Nodi, dar Nodi nu era prea vesel. Buf Buf, era să te lovesc cu mașina, stai cu minte. Hai, nu fi așa aspru cu el, încercă să-l înduplece domnul Scânteie. Este numai un cățeluș. Nu prea înțelege el mare lucru din regulile de circulație. Buf Buf ajunse dintr-un salt direct în mașinuță. Dar lui Nodi încă nu-i trecuse supărarea. Nu ar trebui să sară așa în fața mașinilor, îl mustră în continuare. Buf Buf își plecă rușinat capul. Nu peste mult timp porniră iarăși la drum către orașul jucăriilor. Dar, dintr-o dată, cățelul Buf Buf sări iarăși pe Nodi. Dă-te imediat jos, Buf Buf, îi strigă Nodi. Nu e voie să te prostești atâta când ești în mașină. Buf Buf se tângui. Chiar nu-i plăcea când Nodi era supărat. Bietul Nodi, în pădurea întunecată se punea la cale ceva și mai cumplit. Cei doi goblini răutăcioși, Gobo și Vicleanul, se țineau de binecunoscutele farse. Mai avem de pus încă vreo două ingrediente, chicoti Gobo. Și retul sclipitoare la pantofi de balerină și ritmul jucăuș bătut în tamburină. Poțiune fermecată, poțiune fermecată, vreau să fie albastră îndată. Buf, o flamă și poțiunea se transformă pe loc într-un praf albastru sclipitor. În curând, întregul oraș al jucărilor va începe să danseze după cum cântăm noi, gândi Gobo, sorbindu-și din ochi invenția. Dar, Gobo, bâlbâi Vicleanul, dansul e distractiv. Nu o să li se mai pară așa după ce vor termina. Vom termina cu ei, râși Gobo. În scurt timp, Nodi ajunse în centrul orașului. Mulțumesc că m-ai adus, Nodi, zise domnul Scânteie. Buf Buf era așa de încântat că sări înapoi în mașină, dându-l pe Nodi pe spate. Dă-te jos!" strigă Nodi. Vrei să nu mai sari de colo-colo și să nu mă mai tot lovești?" Bietul Buf Buf începu să se tânguiască amarnic și se retrase deoparte cu coada între picioare. Chiar în acel moment, Nodi auzi pe cineva sunând din clopoțel. Era goblinul Gobo. Apropiați-vă, apropiați-vă, pregătiți-vă să fiți uluiți! Oare cine punea Gobo la cale? Se adună în scurt timp o mulțime de oameni să vadă ce se întâmplă, printre care se afla și Nodi. Vă lipsește energia? Vă dor picioarele? Le simțiți greoaie? Începu Gobo. Nici o grijă, avem pentru dumneavoastră un lac magic. Și arătă cu mâna spre o sticluță plină cu praf albastru sclipitor. Praful meu magic tămăduitor de picioare are să vă revigoreze ca prin minune picioarele. Vă veți simți ca și cum ați merge prin aer,
Presărați puțin și veți începe să dansați pe stradă, strigă cu putere Gobo. Mulțimea din orașul jucăriilor începu să murmure intrigată. Să-l creadă totuși pe Gobo? Chiar în acel moment un necunoscut făcu un pas în față. Of, of, ce mă dor picioarele, se vecări necunoscutul. Ce n-aș da să scap de durerea asta? Nu veți răgureta, domnule, râși Gobo, prefecându-se că presară puțin praf peste picioarele necunoscutului. Wow, se minunară toți când îl văzură pe necunoscut că începe să sară și să danseze cu frenezie pe scenă. Dansul minunat îi convinse pe toți. Cât cerbe praful acesta magic? Întrebă repede domnul Plot polițistul. E gratis în prima zi, zâmbiră udăcios Gobo. Sună prea bine ca să fie adevărat, zise Nodi, dar am să-l încerc și eu. În scurt timp, toți aveau câte o sticluță cu praful magic tămăduitor de picioarea lui Gobo și începură să-și presare pe picioare praful albastru scânteietor. Vai, ce bine mă simt! Exclamă păpușa Dina. Parcă aș merge pe norișori, chicoti Nodi. Domnul Plot zâmbi către Gobo. De data asta chiar ai reușit să faci ceva bun. Îți mulțumesc! Viclanul deschise cutuța muzicală pe care o aveau și porni o melodie veselă care răsună în tot orașul. Deodată, praful magic tămăduitor de picioare al celor doi goblini începu să-și facă efectul. Picioarele începură să joace și capetele să se legene, căci toată lumea era prinsă într-un dans nebun, vrăjit, țopăind și învârtindu-se prin tot orașul fără să se mai poată opri din joc. Mă bucur că am putut să fiu de folos, râși Gobo în timp ce mulțimea se îndepărta. Necunoscutul rămase lângă el. Acum poți să renunți la deghizare, Gobo? Era chiar viclanul. Gobo hohoti. Desigur, viclanule, chiar i-am păcălit. Toți tonții aceia au folosit praful magic. Tot ce mai trebuie acum e să găsim o melodie. Cei doi goblini răutăcioși se prăpădeau de râs. E cea mai amuzantă priveliște pe care am avut-o vreodată, hohoti viclanul. Acum e șansa noastră. Nu au cum să ne împiedice să furăm, pentru că sunt ocupați cu dansul. Lângă chioșcul ei, biata păpușă Dina nu a avut cum să se oprească din dans în timp ce Gobo își umplea sacul. Nu-ți face griji, Dina! Îi arestez eu, strigă domnul Plod, dansând către cei doi goblini. Ba nu, n-ai să faci asta! Se strâmbă Gobo și pus o melodie și mai ritmată. Domnul Plon nu mai putut să facă altceva decât să danseze și iarăși să danseze. Ajutor! Striga el, țopăind de zor în stradă. Muzica goblinilor îl făcuse și pe Nodi să danseze și să dea din cap în continuu. Ce mașină drăguță, zise Gobo urcându-se în mașinuța lui Nodi. Să-mi lași mașina în pace. Ce spui tu, Nodi? Nu te mai poți opri din dans? Hai, lasă, o să avem noi grijă de mașinuța ta. Extrem de fericiți, cei de goblin încărcară în mașina lui Nodi tot ce furaseră. Nimeni din orașul jucărilor nu are cum să ne mai oprească, se hlizi Gobo, dar se înșela. Chiar în acel moment a apărut Buf-Buf, întristat nevoie mare. Văzându-l pe Nodi de bucurie, sări fericit pe el și îl trânti la pământ. Buf-Buf, tu cum de nu dansezi? Buf-Buf lătră. Desigur, tu nu ai praf magic pe lăbuțe, așa că nu te afli sub vrajă. Îl îmbrățișă cu drag pe Buf-Buf. Hai, du-te și prinde pe goblin. Buf-Buf se repezi la cei doi zurbagii și răsturnă sticluța cu praful magic din mâinile lui Gobo. Puf! Un orișor albastru sclipitor se ridică în jurul lor. A, potaie suferită, ce o să-ți mai... Aoleu! Strigă Gobo speriat pentru că picioarele începură să-i joace și să țopăie singure. Curânce de goblin dansau nebunește. Repede, oprește muzica, viclanule! Țipă Gobo.
Viclanul închise cutiuța muzicală și cei doi se opriră din dans. Dar odată cu ei se opriră și celelalte jucării. Stați pe loc, vă ordon! Le strigă polițistul Plod în timp ce alerga către ei. Ups! Mai bine ai da iarăși drumul la muzică, viclanule! Urlă Gobo. Toc! Cățelușul Buf-Buf trânti cutiuța muzicală din mâna viclanului și aceasta se făcu fărâme. Să fugim! Țipă Gobo. Dar era prea târziu. Domnul Plod îi înșfăcă pe cei doi goblini. Unde plecați? Îi întrebă aspru. La închisoare? Răspunse viclanul știind ce așteaptă. Ai ghicit, spuse domnul Plod. Bravo, Buf-Buf, ești un erou, lăudă Dina. Meriți cu prisosință acest os pentru că n-ai scăpat de goblin. Ești un câine pe cinste, Buf-Buf, recunoscu domnul Scânteie. Buf-Buf începu să se gudure pe lângă Nodi, dând din coadă fericit. Îmi pare rău că m-am purtat așa urât cu tine, Buf-Buf, se scuză Nodi. Dacă nu erai tu cu zbenguiala și țopoiala ta și acum mai dansa pe muzica goblinilor. Prieteni! Buf-Buf scoase un lătrat, sări pe Nodi și îl trânti la pământ. Of, Buf-Buf, râse din inimă Nodi. La revedere!